Doi, please. Nu putem, hai. Doi, please, mommy. Nu avem, hai. Uite, mommy, mai este unul. Uite, eu vreau floare. Băi, dacă mai cereți mult... Gata, asta e ultima oară. Nu mai sunt. Hold on. Ia, e ca nu... Hoia, nu cum mai pus carcasa asta. Nu? Da. Nu mai este, dragul lui mami. Nu mai sunt. Hai, să mergem. Uite, îți dă Gianni. Uite, îți dă Gianni. Suflă, hai. Suflă, hai suflă. Nu băga în gură, da? Să nu bagi în guriță. Hai, suflă. Așa. Ai văzut? Hai. Băi, dacă mai vreți multe... Mai tai, întoarce-o. Așa. Hai, întoarce-o. Mai tare suflă, mami. Nu băga în guriță. Da, zboară, mami. Blow, baby blow, da. Baby suflu. Vezi că îți bagi în guriță. Da, s-au dus. Da. Da, păi. Hai. Da, da. Zboară. Fly. Yeah, vai.